Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul Compass Training Center. Review-ul de astăzi este despre pereche de pantofi pentru ciclismul de șosea, produși de Crono, modelul CV1 Black Carbon. Referă detalii și specificații le găsiți în linkul din descriere. Ce pot spune după 6 luni de utilizare sau 7000 de kilometri pedalați? Înainte de toate, trebuie să precizez că acest pantof este fabricat pe un calapod îngust, că de altfel toate modelele produse de firma Crono, cu sediul în Treviso, Italia. Este motivul pentru care am ales acești pantofi de șosea, întrucât piciorul meu este foarte îngust și aș recomanda acest calapod pentru persoane a căror lățimea piciorului depășește, să spunem, 11 cm. Sistemul de prindere și fixare cu șireturi este, cel puțin la început, un pic atipic, mai ales dacă ați utilizat în timp sistemele de prindere cu velcro sau sistemele rotative de tip BOA sau cum sunt cele proprietare Mavic sau CD. Materialul din care este făcut este foarte rezistent la uzură, semnele deja existente fiind foarte greu de observat, acesta fiind și motivul pentru care am ales culoarea neagră. Ventilația, atât prin perforațiile de pe fața exterioară, cât și prin cele două fante prevăzute pe talpă, este foarte bună, fără a experimenta senzația de picior fiert la temperatură de peste 35 de grade. Sunt foarte ușori. Pantofii fără plăcuțe cântăresc 250 de grame, foarte comozi, iar talpa de carbon este pusă în valoare, mai ales în sprinturi, când rigiditatea pe care o oferă ajută foarte mult. Ce nu mi-a plăcut este senzația de usturime pe care o simt în jurul tălpii piciorului după o ieșire de peste 3 ore. De asemenea, față de modelul precedent, materialul din care este făcut foarte subțire, modelul precedent are o bucată de material un pic mai groasă, ceea ce a dus la o confuzie de mărime la comandă. Dacă acest pantofii cei vechi aveau măsura 44,5, aceștia sunt 44 și a trebuit să avem un heel ca retainer pentru a compensa diferența de lungime, deci nici 44 nu sunt foarte, foarte fit. Sunt eleganți, sunt ușori, sunt comozi, însă pentru ieșiri sub 3 ore. Iar unii utilizatori ar găsi metoda de prindere cu șiretul nu foarte practică, deși din partea mea acest pantof, repet, primește 4 stele din 5. Acesta a fost review-ul meu, long-term review-ul pentru pantofii Crono CV1 Black Carbon, pe care i-am achiziționat în luna ianuarie acestui an pentru suma de 169 de euro, de pe site-ul chronotim.it. V-a plăcut acest review și dacă sunt interesat să aflați și alte detalii despre echipamentele sportive, despre gadgeturile care fac parte din viața oricărui ciclist, precum și de planul de antrenament pentru ciclism de șosea, apăsați butonul subscribe și urmăriți-mă în continuare. Toate gândurile bune, pe curând!